Bună ziua tuturor și bine v-am regăsit pentru cei din Zodia Rac sau cu ascendentul în Zodia Rac. Haideți să vedem cum va fi pentru voi săptămâna 23-29 iunie și vom începe cu energia săptămânii pentru voi. Hai să vedem energia săptămânii pentru voi. Aceste cărți ne spun în primul rând că până acum ai fost într-un spațiu de nesiguranță, îndoială sau poate chiar control emoțional extrem. Mintea ta s-a întrebat obsesiv, este ok ce simt? Ce fac? De ce nu mi se aliniază lucrurile? De ce nu mi se rezolvă o anumită problemă? Dar uite că, ce să vezi, în această săptămână lucrurile se vor așeza sau cel puțin se vor echilibra. În această săptămână faci pași spre integrare, nu mai e loc pentru extreme, gata cu idealizarea și gata cu negarea, pentru că femeia din tine trebuie să țină în mână lumina, dar și umbra. Hai să vedem cum va fi săptămâna pentru voi, pentru că am văzut până acum cum va fi energia. Dar hai să vedem cum va fi săptămâna. Nu știu de ce mi-a venit sănătatea, dar o să vedem și după aia. Aici aș putea să spun că pentru voi este o săptămână de introspecție. Este o săptămână în care stați să vă gândiți ce e bine să faceți, ce nu este bine să faceți, ce ați vrea să faceți, ce nu ați vrea să faceți. Cumva sunteți puși să faceți și alegeri, bineînțeles, pentru că acolo unde lucrurile nu merg în direcția care trebuie, totul se va dărâma. Poate să fie și în planul iubirii, poate să fie și în planul carierei, dar n-ar fi nimic exclus să fie și în planul sănătății. Bineînțeles că nu pentru toată lumea este pentru toate trei, dar e clar că sunt anumite dezechilibre. Și acolo unde există acest dezechilibru, trebuie rezolvat. Pentru că acest dezechilibru nu a venit de ieri, de astăzi, ci cred că este un dezechilibru care durează de ceva timp. Doar că voi nu ați avut curajul necesar pentru a echilibra lucrurile. Voi nu ați avut poate curajul necesar să renunțați la o anumită persoană, din diverse motive. Ei, acum universul vine și spune, hei, a venit timpul să echilibrezi balanța. Indiferent că îți place, indiferent că nu îți place. N-ar fi nimic exclus aici, pur și simplu, chiar dacă, să zicem, vă treziți dimineața și considerați că lucrurile merg într-un ritm normal, ce să vezi, seara nu mai merg la fel de normal și se pot întâmpla anumite schimbări. Dacă dimineața te-ai trezit lângă partener sau parteneră, seara poți constata că de fapt dormi singur sau singură în altă parte. Da? Deci cumva ceva de această natură. Pentru că, din punctul meu de vedere aici, situația nu este una destul de stabilă. Dar așa cum am spus, poate să fie pe domeniul iubirii, carierei, finanțelor, dar o să le luăm pe fiecare în parte și vedem ce ne iasă. După care văd că voi aveți tendința să luați mai multe lucruri asupra voastră decât puteți duce. E timpul să mai lăsați și la alții. Vă gândiți inclusiv poate deja la o vacanță. Vă pregătiți deja unde să mergeți în vacanță, ce să faceți. Unii dintre voi sau unele dintre voi vă gândiți chiar să plecați într-o vacanță din asta spirituală, dar
parcă totuși nu mergeți într-o astfel de vacanță sau cel puțin, momentan, nu se leagă în așa fel lucrurile încât să puteți planifica această vacanță. Voi sunteți o persoană intuitivă, o persoană independentă, o persoană puternică din foarte multe puncte de vedere, chiar dacă aveți și acele momente de sensibilitate și poate că alte persoane profită de această sensibilitate a voastră. Cumva, spre sfârșitul săptămânii, cred că cam vă dați seama ce mai acceptați în viața voastră și ce nu mai acceptați și cam începeți să tăiați răul de la rădăcină. Chiar dacă unora le va plăcea sau nu din acest punct de vedere. Hai să vedem pe planul iubirii. Pentru că am mai vorbit despre iubire și hai să vedem în această săptămână cum este planul iubirii. Da, deja am început cu prima carte. Este o carte de introspecție foarte clară pe iubire, pentru că, din punctul meu de vedere, aici vi s-au promis foarte, foarte multe lucruri. Foarte multe, dar fapte mai puține. Această persoană din viața voastră a venit cu foarte multe promisiuni. V-ați dat seama că au fost foarte multe minciuni și nimic concret. Acum sunteți ceva de genul, ok, dacă până acum m-am cam îmbătat cu apă rece, dacă până acum am crezut această persoană, i-am crezut cuvintele, i-am crezut comportamentul și așa mai departe, ce să vezi, acum vă dați seama că de fapt această persoană n-a făcut altceva decât să poarte o mască. Iar acum această mască, bineînțeles, cade jos. Iar voi veți sta din punctul meu de vedere și vă veți gândi, mai merită să investesc în această relație, în această persoană sau e mai bine fiecare să își vadă de drumul său. Din punctul meu de vedere, cam în jumătate din cazuri, nu în toate, bineînțeles, există o separare. Dar nu pentru toată lumea există acea separare definitivă. Cel puțin este una de moment, este o distanțare, este o separare, dar o răceală mai poate să fie între voi doi, dar e clar că urmează această distanțare, răceală, separare, cum vreți voi să o numiți. Hai să vedem dacă pentru cei care se despart, dacă această despărțire este definitivă. Hai să vedem pentru cei care se despart dacă această despărțire este una definitivă. Din punctul meu de vedere, nu este una definitivă, dar nici nu este că vă veți întoarce imediat. Într-adevăr, în unele cazuri, acolo unde se conștientizează anumite lucruri, poate să fie vorba de 6 ore, 7 ore, ceva de această natură, dar în alte cazuri poate să fie ceva de genul 6 săptămâni, 7 săptămâni, 6 luni, 7 luni. Adică nu este o reconciliere foarte repede pentru toată lumea. De ce? Pentru că, într-adevăr, avem acest călăreț care nouă ne arată că se mișcă. El se mișcă în felul său, dar dacă vă uitați mai bine, doar un picior îi ridicat ca să pășească înainte. Restul stau pe loc. Da? Deci nu face pași concreți. Încearcă să vadă, testează terenul, ca să zic așa, să vadă dacă poate să se reîntoarcă sau nu, dar fapte concrete încă nu. De asta v-am spus că durează până. De ce? Până reușește să facă aceste fapte concrete, în momentul în care face un pas și vine spre voi, dar vine cu niște conflicte, vine cu niște victimizări, vine cu faptul, păi tu ai fost rea, tu m-ai scos afară pe ușă, tu nu ai suportat că eu am venit târziu de la lucru, tu n-ai făcut nu știu ce, da? Ceva de această natură. Și atunci, bineînțeles că voi nu aveți cum să lăsați această persoană să intre din nou imediat în viața voastră. Hai să vedem pe planul carierei. Planul carierei. Există
destul de multă confuzie aici în planul carierei pentru voi și asta, dar această confuzie din punctul meu de vedere vine din faptul că având aceste probleme în dragoste, e clar că nici pe partea de carieră nu vă puteți concentra atât de mult pe cum v-ați dori. Și atunci, pentru că voi sunteți o persoană care iasă foarte bine în evidență în planul carierei, voi sunteți o persoană destul de intuitivă în ceea ce vă doriți și vreți să faceți în carieră. N-ar fi nimic exclus ca printre voi să fie persoane care aveți un șef sau poate un coleg, o colegă, care a venit la voi de-a lungul timpului și a spus: păi, de unde știi tu că se va întâmpla lucrul respectiv dacă noi prezentăm proiectul respectiv? Cumva voi întotdeauna ați știut dinainte ce urmează să se întâmple cu un anumit proiect, cu o anumită scrisoare, cu un anumit contract și așa mai departe. Și cei de la locul de muncă, bineînțeles că nu toți vă văd cu ochii buni și atunci mai există oarecare conflicte între voi și persoana respectivă și mai ales persoanele respective de la locul de muncă și mai ales că sunt și aceste conflicte care sunt cu partenerul sau partenera, e clar că aveți o oarecare confuzie și cumva simțiți că pe niciun plan lucrurile nu merg în direcția care trebuie și că toată lumea are ceva cu voi. Dar nu este problema că toată lumea are ceva cu voi, ci sunt aceste probleme de moment. După care, bineînțeles că vor trece și acestea. Hai să vedem din punct de vedere al sănătății pentru voi. Așa cum am zis, într-adevăr, e multă confuzie, dar va fi și foarte multă claritate. Pentru cei care simt să spun că pentru cei care nu sunteți la locul de muncă pe care vi-l doriți și faceți un loc de muncă mai mult forțat din diverse motive, este posibil să aveți mai multă claritate că nu este un loc de muncă care vă deservește foarte mult și n-ar fi nimic exclus să vă hotărâți să renunțați. Bun, hai să vedem pe partea de sănătate. Pe partea de sănătate este posibil într-adevăr să aveți mici probleme, n-ar fi nimic exclus ca aici câteva persoane dintre voi să meargă să-și facă niște analize, dar nu văd ceva foarte grav, nu văd ceva care să vă pună, să zicem, viața în pericol sau ceva de genul. Da, există aceste probleme care nu sunt de ieri de astăzi, sunt probleme mai vechi. Nu știu, poate să fie o durere de genunchi, o durere de cap, o durere de oase, de, nu știu, ceva, o tusă care nu vă dă pace de ceva timp, da? Deci nu sunt lucruri care intervin acum. Eu știu, aveți probleme cu tensiunea. Asta deja știți, deja ceva timp că aveți probleme cu tensiunea sau aveți diabet, da? Deja știți că aveți aceste probleme și mergeți să mai faceți poate niște analize și să vă dea tratament în continuare. Dar ce este bine aici este că lucrurile se rezolvă și mergeți înainte. Bun, hai să vedem și din punct de vedere financiar. Pentru voi, din punct de vedere financiar, în această săptămână 23-29 iunie, sunteți persoane independente din punctul meu de vedere, sunteți persoane care vă descurcați în orice situație, adică voi sunteți persoane care și știți să faceți bani, dar știți să și fiți cumpătați, știți să vă descurcați și când aveți mai puțin bani și tot așa. Ideea este că în această săptămână se întâmplă anumite lucruri, dar anumite lucruri benefice din punct de vedere al finanțelor. De ce? Pentru că pot veni la voi finanțe care acum să recuperați niște bani pe care nu i-ați recuperat în trecut. Ideea este că, indiferent despre ce este vorba, se schimbă dinamica la voi. Dacă până acum a trebuit să fiți un pic mai cumpătați la bani ca să vă ajungă ca să puteți pleca într-o excursie, într-o vacanță și așa mai departe, acum veți primi o anumită sumă de bani care vă ajută să mergeți în vacanța sau în excursia mult visată. Ideea este că primiți o propunere, un nou contract, o nouă oportunitate pentru a primi acești bani. Această oportunitate nu vine întâmplător în viața voastră, ci mai degrabă aș spune că e o oportunitate
care este trimisă de divinitate. Cred că până acum voi ați cam evitat să faceți anumite lucruri, gândindu-vă că lumea nu știe să vă aprecieze sau ați avut frică de judecată, frica că nu veți fi apreciată, frica că ceilalți nu înțeleg ce vreți voi să transmiteți și așa mai departe. Acum aveți acel click, se întâmplă acel click care vă face să dați drumul la treabă și ce să vezi, mai aveți și succes. Da? Deci este o săptămână, într-adevăr, și cu lucruri mai puțin plăcute, dar și cu lucruri destul de frumoase, mai ales din punct de vedere financiar. Eu cam atât am avut de spus pentru voi cei din Zodia Rac. Vă mulțumesc că m-ați ascultat și vă doresc o săptămână cât mai minunată. La revedere!